Lumea în care trăim este plină de enigme. De la dispariții inexplicabile la artefacte imposibile, există mistere care sfidează orice explicație logică. Astăzi îți voi dezvălui câteva dintre cele mai mari enigme pe care nimeni nu le-a putut explica încă. Pe 8 martie 2014, zborul MH370 al Malaysia Airlines a dispărut fără urmă. Cu peste 239 de persoane la bord, aeronava s-a evaporat de pe radare, iar ani întregi de căutări au adus doar câteva fragmente. Unde a dispărut? Ce s-a întâmplat cu pasagerii? Și de ce autoritățile par să ascundă anumite informații? Un document antic, scris într-un limbaj necunoscut, plin de ilustrații bizare, plante inexistente și simboluri ciudate, de peste 600 de ani nimeni nu a reușit să-l descifreze. A fost creat de o civilizație pierdută sau e dovada unei comunicări extraterestre? În 1977, astronomii au captat un semnal radio puternic din spațiu atât de neobișnuit, încât a fost marcat cu un simplu cuvânt wow. De atunci, nimeni nu l-a mai recepționat. A fost un mesaj de la o civilizație extraterestră sau doar o coincidență cosmică? În secolul al XVI-lea, o întreagă colonie britanică a dispărut fără urmă, lăsând în urmă doar un singur indiciu, cuvântul croatoan sculptat într-un copac. Ce s-a întâmplat cu acești oameni? Au fost răpiți sau alăturat unei civilizații indigene sau ceva mai sinistru s-a petrecut? Lumea noastră este plină de secrete, iar unele mistere par să sfideze orice explicație logică. Tu ce crezi? Care dintre aceste enigme este cea mai ciudată? Scrie în comentarii și nu uita să dai like și să te abonezi pentru și mai multe mistere fascinante. Până data viitoare, rămâi curios?